pornească foarte greu benzinarul. Am să vă arăt acum din ce cauză. Este vorba de senzorul de turație de pe volantă. Senzor care se află aici. Este vorba de acesta. Dacă pot să ajung, vai, ce arde, mă. Pentru cel de-al doilea voi folosi o prelungire mai scurtă. Nu pot să filmez aici, să vedeți și voi exact ce fac, dar vă pot spune că e inuman. Odată ce ai scos șuruburile, și mă gândesc cu groază că trebuie să-l montez la loc. Normal ar fi ca acest senzor să-l schimbați, în niciun caz să-l curățați. Eu l-am curățat să văd doar dacă are vreun efect.